Bună dimineața tuturor! Am ajuns în preajma sărbătorii de Paște, deși după cum era vremea acum vreo săptămână, două, parcă ne-am fi pregătit de Crăciun. Dar uite că bunul Dumnezeu le-a aranjat și avem și vreme bună și vine și Paște din liniște și cu bucurie și încercăm să ne circumscriem acestor activități pe care mereu noi le-am susținut, echipa Partidului Național Liberal, de a sprijini pe cei care noi considerăm că au nevoi multiple, iar noi putem să întindem o mână de ajutor și să ajutăm. Și iată ce frumos, chiar astăzi, în Joia Mare, nu? În joia în care Domnul nostru Iisus Hristos, la masa cinei celei de taină, da? A înălțat și a lăsat ca pomenire și ca testament Euharistia, da? Sfânta liturghie a pâinii și vinului, sângele și trupul celui prea înalt, prin care mereu ne mântuim, încercăm să ajungem la lucruri frumoase și bune. Să fiți mai buni fiecare dintre dumneavoastră, în primul rând cu dumneavoastră însăși. Să fiți mai buni cu cei din jurul dumneavoastră, cu membrii familiei, cu vecinii, cu prietenii. Și o să vedeți că precum lumina naște lumină și bunătatea naște bunătate. Și vă doresc sărbători cu bine, cu Paște fericit, cu liniște și cu bucurie. Să vă dea Dumnezeu numai bine și să rămânem împreună o mare familie în orașul ăsta, frumos și drag nouă, pe care să știți că mulți care trec din alte părți îl apreciază. De obicei, înăuntru hainelor de preț să așează molia. Adică, de obicei, atacurile vin din interior. Dar niciodată să nu aruncați o jocul pentru un păduchin. Că păduchin este efemeridă. El se naște, trăiește și moare. Așa cum a venit, ca un parazit. Cei care nasc valori și care aduc plus, aceia trebuie cultivați și aceia trebuie susținuți și împreună cu marea familie romașcană putem face mai mult pentru roman și pentru fiecare dintre dumneavoastră. Sănătate, bucurie și Hristos a înălțat! A lăsat ca spirit deasupra noastră a tuturor și îi așteptăm învierea. Da, mergând. Luceam, dacă îi spui un cuvânt și tu? Da, vreau și eu să vă salut. Mă bucur că încă o dată putem fi împreună în preajma acestor sărbători. Deja spunem noi că e devenită tradiție această acțiune a noastră și ne bucură că putem mereu să venim în sprijinul dumneavoastră, dar nu numai cu ocazia acestor evenimente, când zicem noi că reușim să vă facem o bucurie, ci și cu ocazia activității pe care o desfășurăm, atât domnul deputat în Parlament, atât eu la Primăria Municipiului Roman, colegii mei în cadrul Consiliului Local, și spunem noi că vă reprezentăm cu cinste interesele și trebuie să fiți mândri, pentru că vedeți faptul că de la an la an încercăm să mișcăm lucrurile, vrem să facem ca orașul nostru să fie și mai apreciat, atât la nivel național cât și internațional. Aparent, lucrurile nu se văd chiar așa de bine din interior, la fel cum spunea și domnul deputat, ca acel copil care dacă trăiește lângă tine și crește lângă tine, nu-ți dai seama cum arată, dar când vine o rudă după 6 luni, după un an, îl vede, wow, ce mult a crescut. La fel și cu orașul nostru, poate noi care ne-am obișnuit cu lucrurile pe care le facem zi de zi, ni se par normalitate, dar zic eu că ne mișcăm în direcția potrivită și important este să avem sănătate cu toții, astfel încât, pe de o parte, să ne bucurăm unii de ceilalți și de realizările pe care le avem, pe de altă parte să avem forța și puterea să ne ducem la îndeplinire obiectivele asumate. Vreau și eu să vă doresc multă sănătate, să îi aveți mereu pe cei dragi alături de dumneavoastră, să vă bucurați de ei, mai ales acum la această mare sărbătoare a creștinătății și să fim mereu aproape și să empatizăm unii cu ceilalți, astfel încât ceea ce stă în puterea noastră să putem să facem pentru dumneavoastră. Sărbători cu bine
și cu multă liniște alături de ceilalți. Leu, tu citești. Începem și Chira Vasile. Aici, da? Aici, da? Așa, aici. Pricop Iulia. Antoci Ioan. Antoci Ioan. Dinu Elena. Da. Dinu Elena. Da, Dinu este, da. Da. Sobic Mona. Sănătate, Doamne ajută. Cum ai zis? Sobic Mona. Da. Puneți prezent, vă rog frumos. Popa Natalia. Nu este. Popa Natalia. Tănase Elena. Angel Mircea. Nu este. Pericică Viorica. Strigați, vă rog frumos, v-am rugat. Nu înțelegeți cum în limba română. Iar. Mogoș Irinel. Cutaru Ion. Nu este. Boroș Alina. Vă că nu este. Butnariu Petrică. Gălățeanu Ana. Imediat. Încep, încep. Cărpuș Toader. Platon Cristian. Ciobotaru Elena. Ciuchiu. Dăm slavă lui Dumnezeu și mulțumim că și în anul acesta am putut să aducem o licărire de bucurie în sufletul celor care, așa cum zice poetul, sunt mai triști ca noi. 110 pachete anul acesta au fost făcute cu ajutorul biroului permanent local al Partidului Național Liberal din Roman. Pe fiecare din cele 43 de OSV-uri din municipiul Roman s-a făcut o anchetă socială de către cei care răspund pe zonele respective. Au fost propuse biroului permanent local un număr de persoane care au fost analizate și, într-adevăr, acolo unde s-a simțit că este nevoie și putem da o mână de ajutor, am făcut astăzi acest lucru în Joia Mare și suntem cu toții bucuroși că am putut face acest gest și putem să-l continuăm. Iată, de 10 ani de zile facem astfel de lucruri. Nu că ele ar însemna enorm, foarte mult, dar e un gest care, zic eu, aduce sufletul mai aproape de suflet și umanitatea prezentă printre noi într-o perioadă în care lucrurile par din ce în ce mai tulburi, lumea pare din ce în ce mai înrăită, ciuda, ura își găsește de multe ori loc printre noi și cred că trebuie să ne aplicăm și spre lumină, spre bunătate, spre smerenie și încercăm să facem acest lucru în această Joie Mare. Ne bucurăm că am dus la bun sfârșit acest lucru și să avem sănătate și bucurie, asta ne dorim, ca să putem merge mai departe și să avem forța și puterea să putem face. Am văzut oameni cu copii, ați văzut oameni în vârstă care au venit și dacă am putut astăzi să le aducem un zâmbet pe față, deja e un lucru important, pentru că pentru unii dintre români, pentru unii dintre romașcani, bucuria deja este o trăire care a dispărut. Și atunci, orice clipă de satisfacție, de bucurie, înseamnă un plus. Și dacă noi am putut să facem acest lucru, chiar mulțumim lui Dumnezeu și ne rugăm să putem continua astfel de lucruri. Pachetele le-am făcut cam fiecare an, zicem noi, consistente, formate din alimente de bază, orez, făină, ulei, zahăr, cozonac, vin, pui, fructe, așa încât să poată asigura pentru 3-4 persoane o masă bună de Sfintele Sărbători de Paște. Le urăm tuturor sărbători cu bine, Paște luminat și anunțăm că în curând Hristos va învia. Mulțumim. Lucian?
Îmi exprim și eu bucuria că alături de colegii mei am reușit să venim în sprijinul celor mai puțin favorizați de soartă. E o mare bucurie și din partea noastră că putem să facem acest lucru an de an cu ocazia celor două mari sărbători ale creștinătății și cred eu că nu este satisfacție mai mare din partea unei persoane decât aceea de a ști că ai putut să contribui în aceste frumoase sărbători la binele semenilor tăi. Noi rămânem în continuare consecvenți și dedicați cetățenilor municipiului Roman. Îi asigurăm mereu de faptul că vom fi mereu alături de ei, atât prin investițiile pe care le realizăm la nivelul municipiului Roman, cât și prin aceste fapte de binefacere, dar și legislativ prin reprezentarea cu credință și cu demnitate la nivel național în Parlamentul României. Ne bucurăm să observăm că avem o echipă funcțională la nivelul primăriei și la nivelul relațiilor cu colegii noștri care ne reprezintă la nivelul Parlamentului, astfel încât putem să-i asigurăm pe romașcani că în momentul de față sunt pe mâini bune și să profităm de aceste momente de liniște, de sărbătoare, să ne bucurăm de toți cei dragi care ne sunt alături în această perioadă și le urăm și noi din tot sufletul sărbători cu pace, cu liniște, cu mult bine, cu bucurii foarte multe în această perioadă și tradiționalul Hristos a înviat și Paște fericit. Persoanele care au primit sunt aceleași de la Crăciun sau din ceilalți ani sau sunt alte persoane? Unele sunt aceleași, altele sunt altele. Depinde de situația din fiecare zonă. Așa cum vă spuneam, noi avem o organizare pe cele 43 de organizații de bază ale partidului și fiecare în zonă își analizează situația. Noi am încercat de fiecare dată să fie oameni care într-adevăr au nevoie, care au copii, care sunt bolnavi, care sunt în vârstă, dar care sunt și oameni serioși. Adică nu dăm orzul pe gâște, cum s-ar spune, oameni care se ia alimentele, se le ducă, se le vândă la colțul străzii și pe urmă se ducă la crâșmă să le bea. Și atunci, sigur că avem încredere în colegii noștri și în analiza care o facem în biroul permanent local, dăm credit colegilor noștri care vin și propun, mai ales că acțiunea este susținută din punct de vedere logistic, organizatoric de către biroul permanent local, dar este susținută și din punct de vedere material, financiar de către biroul permanent local. Adică echipa de la Roman se preocupă pe toate planurile pentru a asigura succesul acestei activități. Drept pentru care, așa cum vă spuneam, unele persoane se repetă, pentru că într-adevăr au nevoi oameni cu boli incurabile, paralizați, oameni cu mulți copii, oameni în vârstă, oameni care sunt într-o situație materială precară, dar și oameni care apar din păcate în acest peisaj nefavorabil și față de care manifestăm, dacă vreți, această dorință de sprijin și de ajutor.